facem un episod în care o să vedem că ciocolată banii există în VR, adică în Finance Freeze VR. Nu există, dar există în acest Finance Freeze. Finance Freeze nu cape nimic. Ok, ia. Video animatronics. Ce s-a întâmplat? Ok. Like-ul ăla nu știu cine era. Ok, nu contează. Hai să trecem la cel mai ciudat chestie. Happy Valentine's Friday Night Funky. Știi cum mi se pare super ciudat? Mamă, asta e mai creepy, cred. Ok, Friday Night Funky este... Cred că o să mă provocați. Ok, să primăm episodul. Vreau să vă spun că ce e asta? Ce e asta? Ce e asta? Ce e asta? Au! Doi, unul împotriva unuia. Super ciudat. Super ciudat și el asta acolo învârtit. Nu știu de ce. Dar stați așa. Vreau să vă prezint jocurile mele pe care le-am. Așa. Mele sunt cam așa. Am descărcat Friday Night Funky, dar nu trebuie să împreună cu prietenul. Ok. Am și aplicațiile Google împărțite la Google. Nici nu știu ce să filmez, dar stați așa. Mergem pe YouTube, unde am găsit cea mai ciudată chestie pe TikTok. Sau pe Google. Stați așa, o să încet episodul. Vreau să vă dau o informație destul de ciudată. Intrați fix acum la poza cu Peppa Pig, WhatsAppers. Pune-mi pe Blue. O vedeți pe Peppa aici? Păi ia uitați-o. E fix la geam. Nu știu dacă o vedeți bine, dar e ceva roz. Și e fix la geam. În timp ce Peppa asta e falsă. Și acea care stă la geam este cea adevărată. Asta e sora ei. Și ea este Peppa adevărată. Cea bolnavă. De ce? Nu vă pot spune povestea. O să vă cam șochez. Dar în plus am ce să spun. Peppa aceea host WhatsApp sunt. Ok. Și dacă vedem mai bine, unii youtuberi au găsit adevărata poveste din spatele casei Peppa Pig. Și de ce nu observăm pe Peppa în casă? Asta nu trebuie să vedeți. E doar o farsă. Ok, de ce nu observăm pe Peppa Pig? De ce nu observăm pe Peppa? WhatsAppers. E super creepy povestea ei, dar și tristă în același timp. Nu știu cum s-a întâmplat așa ceva. Dar se pare că Peppa
o Peppa este adevăratul. Nu vine să cred ce am crezut. Desenul ăsta ne are să burcasă toți. Adică îți dai seama că o Peppa falsă, adică adevărata Peppa și sora ei, zici că e sora geamănă de noi. Ok, deci nu vine să cred ce am văzut și ce cred acum. WhatsApp. Deci vă spun că poza asta e clar ciudată și în același timp credibil să facă. Cum să faci așa ceva? Să-ți schimbi propria fică și să-ți o schimbi pe o falsă. Cum este Peppa aceasta, care e zâmbetul ei. Cum este Peppa aceasta. Deci, unde e? Deci această Peppa este fix una bolnavă. Intrați pe TikTok și căutați ceva, povestea Pepei. Ok, o să opresc un pic episodul. Hai. Am găsit povestea adevărată al pe celușei Peppa. Scrieți așa, Peppa Pig. Scrieți pe TikTok Peppa Pig. Și poate o să găsiți așa. Să dau și să văd dacă îmi găsește Peppa Pig. Ia, dacă nu găsește. Aolea. Nu face ce vrea, tu să nu place, că să joam în aia, că să joam în maia. Am mușcat mai muțoiă, Ok, căutați Peppa Pig. House. Poate Peppa Pig. Coronavirus. De ce mi-ai dat coronavirus? Ok, am scris Peppa Pig. Peppa Pig, adică. Și stați așa. Stați așa. Că poate o să găsesc eu. Peppa, avere mai visul. Ok, o să-mi ia ceva timp. Dar căutați Peppa Pig. Și poate vă va da ceva găsit. Deci vă spun drept că poate căutați, poate vedeți poate vedeți acea chestie. Dacă scrieți Peppa Pig, poate găsiți acel videoclip. Poate sper să găsiți acest videoclip înainte. Stai, Peppa Pig. Uite că, băi, am găsit ceva. Scary Pepper. Ok.
poza. O vedeți pe adevărat. Ok, oh my god, ce oh my god. Here's the scary truth behind Peppa Pig. You guys may know Peppa Pig. Ok, căutați pe Google acea poză și spuneți ce scrieți orice poveste. Scrieți povestea adevărată a lui Peppa Pig, poate, pe YouTube și poate vă va da. Nu știu, căutați Peppa Pig House WhatsAppers și poate pe TikTok scrieți Peppa Pig House WhatsAppers și poate vă dă mai repede un videoclip despre casa ei. Nu uitați să apăsați butonul și de like dacă mai vreți episoade de genul ăsta și noi ne revedem data viitoare!